Uniunea Europeană dă arme în loc de pâine și tancuri în loc de carne. Se taie tocmai unde eram performanți. Se lovește direct în singura ramură care mai merge în România, agricultura. În loc să susțină fermele românești, Ursula von der Leyen redirecționează fondurile europene spre arme și birocrație. În loc de pâine, primim rachete. În loc de carne, primim tancuri. Atacul asupra agriculturii românești e clar și brutal. Sub pretextul unui buget mai eficient, se taie tocmai de la statele care au nevoie, nu de la cele care au deja. Franța și Germania, cu fermele lor industriale și subvenții uriașe, nu pierd nimic. România, Bulgaria, Polonia plătesc nota. Suntem sclavii Uniunii Europene, alții sunt stăpânii. Ei iau grosul, noi rămânem cu firimiturile. Redirecționarea fondurilor europene distruge fermele românești. Se lovește fără milă. Banii pentru irigații, pentru tractoare, pentru procesare locală devin opționali. Nu contează că România e dependentă de agricultură, contează doar agenda lor. Totul e ambalat frumos. Integrare, reformă, reziliență. În realitate, e sabotaj. Fermierii sunt împinși la faliment. Țara e împinsă spre importuri, iar mâncarea noastră e înlocuită cu produse din vest. România riscă să rămână cu hambarele goale și datoriile pline. E un plan? Poate că da. Cu cât suntem mai dependenți, cu atât suntem mai ușor de controlat. Cu cât avem mai puțin, cu atât ne vor putea cumpăra mai ieftin.